Marea noastră șansă a familiei, a copiilor din această familie era că mama era un personaj extraordinar de îndemânare și de pricepere în a face orice și printre alte lucruri ca să țină familia cât de cât pe linia de plutire, din punct de vedere financiar, făcea flori artificiale. Tata a venit odată de la o mănăstire cu niște flori făcute de măicuțe și mama s-a uitat la ele imediat, a luat, a văzut cum sunt făcute, dar după aia a recompus ea alte flori și alte flori. Se uita în natură, cum e mugurele, cum cresc frunzele, cum stau pe ramură și făcea, printre altele, cel mai vestit produs era ramură de măr. Chiar în micul orășel se instituise așa un fel de obicei. Dacă vrei să faci un cadou special cumva, e foarte plăcut să te duci la doamna Câlțea și să cumperi o ramură de flori. Și tata era amândoi, dar ea era în mod special, foarte inventivă, așa că conulețele astea de hârtie tăiate, cred că nu le-am văzut nicăieri în altă parte. Foarte interesant era că sar de la una la alta multe părți de lucru care trebuia să le faci. Erau transformate într-o plăcere, care să pricepe mai bine să facă lucruri din astea, știi? Că eram frați mai mulți, de exemplu, fratele meu cel mare era neîndemânatic la treburile astea și nici nu-i plăceau, înțelegi? Dar pentru mine și pentru Mihai, fratele meu imediat după mine, care aveam îndemânare pentru lucruri de genul ăsta, era un fel de mândrie când dea mama o ramură de flori din alea și doamnele ziceau, vai, dar ce frumoase sunt mugurile ăștia. Parcă aud pe mama cum spunea, dar mugurele ăla l-a făcut Mihai, dar frunzele alea cu colorat Ștefan. Și noi eram așa, foarte încântați de faima pe care o primeam în oraș, că de altfel eram niște copii destul de năzdrăbani și nu prea aveam o faimă de copii foarte liniștiți. Da? Și, deci când venea câte o laudă din asta, de lucruri din astea, de fapt eram copii normali.